și eu să fac o strofă de la pământ pentru voi. Măi, Doamne, câteodată mi-aș lua drumul, câteodată mi-aș lua drumul, m-aș putea la și mi-aș lua cu mine, și mi-aș lua cu mine, să-i vedesc la oamenii lui că s-a găsit lumea, că s-a găsit lumea, dar puterea la viață. Auzi, vă rămâne. Am urcat acum, în momentul. Spune așa. De la pe minimă tare, mai Doamne, de la pe minimă tare, mai Dușă, de mult mare, mai Doamne, de la mea minimă tare, mă duceam de multă vale, era fără valoare. Dar i-am făcut bine, n-am să renunț pentru ei și n-am să merg mai departe. Și am să merg mai departe la copii să ne fac parte și să mai aibă sănătate. Lumea, lumea, nu mai e lumea. Lumea, Nu mai e cum știrea mea, lumea, nu mai e cum știrea mea. lumea, a răit Dumnezeu, lumea. Nu mai e cum știrea mea. Omul e din ce mai rău. Lumea, lumea, nu mai e cum știam eu, lumea. E din ce mai rău. Lumea, lumea, nu mai e cum știam, lumea, Nu mai e cum știrea mea. E din ce mai rău. Măi, Doamne, de trăiat ai cuțul meu. Măi, Doamne, de trăiat ai cuțul meu. Nu știam ce vreau. Nu. Lumea, lumea, nu mai e cum știam eu. E din ce mai